Sunt visuri de copii cu care soarta n-a fost darnică. Până acum, urmează-ți visul la Europa FM, împreună cu Dedeman, dedicat planurilor tale și visurilor care merită urmate. Săptămâna aceasta în campania Urmează-ți visul, v-am spus povestea Alexandrei. Alexandra e o fetiță de 10 ani, foarte talentată la gimnastică, s-a născut la Roșior de Vede, la mai bine de 100 de kilometri de cel mai apropiat club de gimnastică. Asta este o problemă, dar părinții au fost dispuși să facă orice efort pentru ea, așa cum cred că fac mulți părinți din țara asta. Și multă vreme au făcut naveta la București, apoi au închiriat un apartament în capitală, unde Alexandra s-a mutat cu bunica ei. În acest fel, cuștoaica noastră se poate antrena zilnic, dar își vede părinții doar câteva zile pe săptămână. Pasiunea, dârzenia și concentrarea Alexandrei ne-au impresionat, plus că am aflat că știe să și gătească un pic, dulciuri, cornulețe cu unt și gem, lava cake, asta nouă ne merge la inimă, știți foarte bine, și a sosit... Lava cake, da, puțin înghețată de vanilie. Puțin înghețată de vanilie. Cred că se putem vorbi și se rezolvă. A sosit momentul să vă facem cunoștință cu Alexandra și cu bunica ei, doamna Nica. Suntem în direct și pe Facebook. Bună dimineața, doamnă și domnișoară. Bună! Bună dimineața! Bună dimineața, Alexandra! Nu te-am trezit prea devreme, nu? Nu! La ce oră te trezești tu de obicei? Păi... La 5, la 6. Vai, de mine, la 5, la 6? De ce te trezești așa de vreme? Nu știu. Nu știi? Să asculte deșteptarea. Da, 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 da. Auzi, dar antrenamentele, la ce oră încep ele când ai de făcut antrenamente? La 12:30. Și cum faci, Alexandra? Cum arată ziua ta? Ia, spune. Păi, mă trezesc, mănânc, da, și mă duc la școală, după aia vin acasă, lipsesc vreo 30 de minute de la școală, vin, mă schimb și plec la gimnastică. Uh-huh. Facem fiecare zi antrenamente? Da. Și cât durează antrenamentele astea? Păi, 2:30. Și după aia te întorci acasă, mănânci ceva din nou și te apuci de lecții și a doua zi o ai de la capăt, nu? Mamă, ești foarte tare. De când faci gimnastică, Alexandra? De 4 ani. De 4 ani faci gimnastică. Extraordinar. Și săptămâna, practic, asta faci în fiecare zi, fiecare zi, sau mai e și zile de pauză? Păi avem, câteodată avem și sâmbătă, dar duminica sigur avem liber și sâmbătă, da. Mm-hmm. Dar când suntem cu o săptămână, două înainte de concurs, facem și sâmbătă. Alexandra, dar în programul ăsta al tău zilnic dormi după amiaza? Nu. Aoleu, noi dacă nu dorm după amiaza, nu sunt om. Adică mă trezesc la fel ca tine, la 5-6, dacă nu ciupesc 2 ore de somn după amiaza, mi-e rău. Mamă, mamă. Alex, și mai ai timp să mai și gătești câte ceva, Alexandra? Păi în weekend dorm. În weekend dormi, nu? În weekend doar gătesc. Ah, în weekend doar gătești. Scuze-mă că nu te-am auzit bine. Ce ai gătit ultima dată? Cornuri cu unt. Cornuri cu unt, frățioare. Mm-hmm. Și mai ce? Tip croissant. Tip croissant? Nu, cornulețe sau croissant? Cum? Cornulețe. Cornulețe cu unt. Pune și cornulețe. Ai pus și gem în ele? Da. Și vrei să înveți mai o rețetă nouă sau te-ai specializat pe asta acum? Păi da, o să mai învăț rețete. Mhm. Ce face Beşiktaş? E bine. E bine. Beşiktaş, spune-le ascultătorilor și privitorilor noștri cine este Beşiktaş. Și mie. Și Luluca, da. Pisicul meu. Ce așa. Tare, dar de ce îl cheamă Beşiktaş? Așa i-a dat numele mami. Mm-hmm. Mami? Mă așteptam la tata să fie cu fotbalul. Știi că Beşiktaş e o echipă de fotbal din Turcia, din Istanbul. Da. La care a jucat Daniel Pancu. Lasă-mă copilul. Și-a apărat un penalti. Rapidist, altfel. Na. Auzi, Alexandra, dar pisicul tău Beşiktaş stă cu tine sau e acasă la Roșiori? Stă cu mine. Stă cu tine. Și poți să ne-l descrii cum e? Colorat, alb-negru? Păi, negru cu alb, are ochii verzi,
și lăbuțele albe. Are voie să doarmă cu tine sau? Da. Are voie să doarmă cu tine. A, asta e perfect. Vine vacanța la tine? Urmează să ții vacanță? Da. Da. Și cât ai? Două săptămâni? Cât o să ai? O săptămână. O săptămână. Ce faci în vacanță? Păi, nu știu încă. Pleci, da. Pleci pe undeva sau tot antrenamente? Cred că o să mergem pe la mare. A. Nu știu exact. Îți simt pumnii. Deci te relaxezi un pic. Da. Uh-huh. Auzi, Alexandra, dar noi am văzut că tu ai o mulțime de medalii în spate și diplome acolo. Care e cea mai importantă dintre ele? Păi, medalia de argint pentru mine. Medalia de argint la ce competiție? La prima. La prima ta competiție, dar următoarea competiție la care particip, care e? Nu știu încă. Încă nu știi, nu? Dar care e aparatul? Aparatul tău favorit care este? Asta e. Păi sol. Solul. La sol. Sol. Și de care ți-e cel mai frică? De paralele. De paralele? Da, de paralele, da. Adevărul că la paralele și mie mi se pare cel mai fricoșător. Da, și mie mi-e foarte frică de paralele și dar mie mai frică mie de bârnă. Bârna e, da. Nu puteam să stau agățat de bătătorul de covoare. Îți dai seama să mai și sar pe al bătător mai mic? Alexandra, da, ce lățime are bârna aia? Păi nu. Metri. 9 centimetri. 9 centimetri. Dar cum faci să o nimerești când sari? Eu asta nu reușesc să înțeleg. La aterizare. Ha? Păi trebuie să fiu pe direcție, uh-huh, adică într-o linie dreaptă și nu cad. Adică am mai căzut de pe bârnă, dar m-am obișnuit. Săraca de tine. Avem, știi cine este Nadia Comăneci? Da. Să știi că avem un mesaj de la Nadia Comăneci pentru tine. Și am vrea să... îi dăm play acum și să-l asculți. Sigur, poți să-l și vezi în înregistrare. Bună, Alexandra! Te felicit pentru medaliile obținute la Campionatul Național de Gimnastică. Am înțeles că îți place foarte mult gimnastica și că pui pasiune la antrenamente. Abia aștept ca în curând să te văd la lotul național al României și să iei cât mai multe medalii. Alexandra, prin muncă și pasiune, prin depășirea limitelor, poți să ajungi una dintre cele mai bune gimnaste. Abia aștept să ne întâlnim la europene, mondiale sau olimpiadă. Mult succes! Ce zici tu? Mulțumesc, nu? Nadia Comăneci, wow. Mesaj pentru tine. Wow, ce ziceți de asta, doamnă? Doamna Nica, dacă ne auziți. Nica, bunica, să rămână. Doamnă, ce ziceți de copilul ăsta? Nu credeți că muncește prea mult, totuși? O face cu dăruire. O face cu dăruire, nu? Asta e cel mai frumos. Care e visul dumneavoastră pentru ea? Să o văd o a doua Nadia României. Ar fi grozav. Nu știu, poate cer prea mult, dar ea dăruie. Ea dăruiește mult. Alexandra, când îi vezi pe părinții tăi? Păi în weekend și mai vin o dată mama și o dată tata pe săptămână. Uh-huh. Săptămâna asta când îi vezi? Păi, săptămâna asta nu i-am văzut, dar o să-i văd în weekend. Uh-huh. Să le spui, neapărat să le spui că iubești foarte mult, că ei asta vor să audă de la tine și să le spui că și noi avem tot respectul pentru ei și ne bucurăm că am putut să spunem povestea ta. Știm că familia a făcut multe sacrificii pentru tine și ne bucurăm mult că ești un copil atât de dotat, excepțional. Noi o să oferim familiei tale un sprijin din partea noastră, pentru că suntem impresionați de întreaga poveste. O să vă plătim noi chiria lunară pentru un an, ca să sprijinim în felul ăsta activitatea sportivă la București. Sunt cu totul 16.800 de lei și sperăm să vă ajute cât de cât, adică de diferența asta, să primești poate niște mâncare mai bună pentru Beșiktaș. Și apropo de asta, știm că îți place să desenezi foarte mult. Avem și o trusă de desen pentru tine foarte complexă. Este în studio, se vede pe Facebook așa. Ne trimiți și nouă un desen, Alexandra? Da. Da, am vrea să-l vedem pe Beșiktaș desenat de tine. Dacă poți, îți promitem că o să afișăm la noi în studio aici.
Bine. Și mulțumim frumos, vă mulțumim și dumneavoastră, prieten, pentru toate mesajele pe care ni le-ați trimis. Dacă v-a impresionat povestea Alexandrei, dacă v-a plăcut de ea, puteți să-i scrieți pe adresa visez@europafm.ro. Noi vă punem în legătură cu ei. Aș vrea să remarc un mesaj după ce a aflat povestea Alexandrei și a părinților. Un domn pe nume Alin ne-a scris pe adresa visez@europafm.ro. Domnia sa vrea să o sprijine pe Alexandra cu 3.000 de euro. Mulțumim frumos și o să vă punem în legătură cu părinții Alexandrei. Alexandra, te pupăm și baftă multă la următoarea competiție și să iei medalia pe care ți-o dorești. Mulțumesc! Succes, Alexandra! Baftă! Sunt visuri de copii cu care soarta n-a fost darnică. Până acum, urmează-ți visul la Europa FM, împreună cu Dedeman, dedicat planurilor tale și visurilor care merită urmate. Wake up.